Există iubiri care nu strigă, iubiri care nu cer nimic altceva decât să existe, să fie simțite în tăcere, dincolo de cuvinte și definiții. Două suflete vibrează pe o frecvență invizibilă, într-un echilibru fragil între prietenie și ceva ce nimeni nu poate numi cu adevărat. Ei nu sunt un cuplu clasic, nu există promisiuni romantice sau așteptări grandioase. E mai degrabă o conexiune aparte între doi oameni care se respectă profund și se plac, dar fără să forțeze o etichetă. E o relație construită pe sinceritate și respect, pe înțelegere mutuală și o prietenie solidă. În această relație, cuvintele mari sunt înlocuite cu gesturi mici și schimburi subtile. Un mesaj și o inimă trimisă fără să spună prea mult. Și când vibrația dintre ei este atât de sincronizată, pare că dansează amândoi pe o frecvență pe care doar ei o aud. În acele momente rare când unul dintre ei își permite o declarație, poate chiar exagerată, răspunsul vine adesea cu o inimă simplă, dar plină de înțeles. Acea inimă trimisă spune mult mai mult decât sunt aici. Este o iubire care nu cere confirmări verbale, ci se exprimă în semne mici care aduc fluturi în stomac și zâmbete invizibile. E o flirtare blândă, o joacă între două minți care se înțeleg dincolo de cuvinte. Acea inimă aparent mică depășește orice inimă mare ca importanță și semnificație. Este un simbol al conexiunilor care străbate timpul și distanța. Dar această iubire jucăușă nu este lipsită de luciditate. Știu prea bine că drumul nu e simplu, că există limite pe care nu le pot trece. Nu e o poveste despre pentru totdeauna, ci despre un echilibru fragil între ceea ce vor și ceea ce pot oferi. Și tocmai această tensiune între dorință și realitate face ca legătura lor să fie un dans delicat, uneori dureros, dar mereu plin de respect și grijă. Și poate că dacă ar lipsi această durere, dacă nu ar exista distanța dintre ei, s-ar uni cu o forță de neoprit. Ar străluci împreună, iar energia lor ar fi imposibil de înțeles. Iubirea lor e o tăcere încărcată de sensuri nerostite, un râs pe care doar ei îl aud, un dans fără coreografie, dar cu pași simțiți profund. E o prezență care nu cere, nu obligă, ci primește și dă fără condiții. Și poate într-o altă viață se vor regăsi mai devreme, fără să mai piardă vreo clipă. Până atunci se respectă și se iubesc așa cum pot, cu fluturi, cu zâmbete și cu luciditate. Pentru cei care au norocul unei iubiri jucăușe și sincere, să se bucure. Și pentru cei care încă o caută, nu uitați, iubirea adevărată e întotdeauna puțin nebună, puțin jucăușă, dar întotdeauna reală.